Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. A crede că Halil Ibrahim are suficiente resurse și talent pentru a avansa singur pe calea succesului este un semn că potențialul său este apreciat. Pentru că este evident că oamenii încrezători, hotărâți și talentați au nevoie de mai puțin ajutor de la ceilalți pentru a-și atinge obiectivele. Cu toate acestea, factorii de mediu și oamenii care influențează viața, precum și efortul individual, joacă un rol important pe calea succesului. În acest moment, este inevitabil să punem la îndoială influența Melisei asupra lui Halil Ibrahim. Concluzia că contribuția Melisei la Halil este negativă poate necesita analiza obiectivă a mediului lui Halil Ibrahim. În acest articol, vom discuta în profunzime dinamica călătoriei vieții lui Halil Ibrahim și posibilele efecte negative ale Melisei în această călătorie. Cu toate acestea, atunci când procedăm astfel, nu trebuie să uităm că nu numai mediul persoanei, ci și propriile conflicte interne pot fi o ușă deschisă către manipulare. Ceea ce oamenii de succes au în comun este rezistența lor în fața provocărilor cu care se confruntă și credința lor neclintită în ei înșiși. Halil Ibrahim apare și în fața noastră ca un individ cu acest tip de caracter. Acest tânăr, care se distinge de împrejurim prin inteligență, hotărâre pentru muncă și viziune, se pregătește să se ridice rapid în cariera sa profesională. Este incontestabil că Halil Ibrahim are toate resursele necesare pentru a obține succesul. De fapt, unul dintre cele mai de bază elemente pentru a avea succes astăzi este abilitatea de a gestiona corect resursele și de a le folosi în avantajul tău. Deci, de ce Halil Ibrahim are potențialul de a obține succesul pe cont propriu? Cel mai simplu răspuns la această întrebare are de-a face cu abilitățile tale individuale și cu capacitatea ta de auto-îmbunătățire. Mai ales în ultimii ani, s-a înțeles că pașii făcuți de indivizi în domeniul dezvoltării personale sunt cel mai important factor care îi deosebește de ceilalți. În acest sens, Halil Ibrahim apare ca un individ concentrat pe propria sa dezvoltare. Pasiunea pentru autoeducație, dorința de a învăța constant și capacitatea de a rezolva problemele pe care le întâmpină demonstrează că poate obține mari succese nu doar singur, ci și într-un timp scurt. Cu toate acestea, modul în care evaluezi acest potențial și reacționezi la influențele mediului tău joacă, de asemenea, un rol foarte critic. Cât de importantă este Melisa pentru succesul lui Halil Ibrahim? A pune această întrebare este poate important pentru a înțelege modul în care oamenii din jurul lui Halil Ibrahim contribuie sau îi fac rău. La prima vedere poate părea că a avea sprijin de partea fiecărei persoane este un avantaj în procesul lor de obținere a succesului. Cu toate acestea, nu toate relațiile pot aduce contribuții pozitive la obiectivele individului. Uneori, o persoană sau o relație poate toci, fără să știe, potențialul unui individ și să-i împiedice progresul. În acest context, trebuie evaluată și influența Melisei asupra lui Halil Ibrahim. Dacă Melisa a devenit un factor demotivant pentru Halil Ibrahim, distragându-i atenția sau drenându-i constant energia, această relație ar putea reprezenta un obstacol serios în calea progresului lui Halil Ibrahim. Oamenii pe care îi întâlnim din când în când în viață pot fi o piatră de temelie sau un obstacol pentru noi. În acest moment, întrebarea în care categorie se încadrează Melisa pentru Halil Ibrahim devine importantă. La fel ca multe relații, pot exista mai multe dinamici în relația Halil Ibrahim și Melisa. Melisa poate fi insuficientă pentru a fi alături de Halil Ibrahim și al sprijin, sau poate fi un element care îl împiedică pe Halil Ibrahim să-și folosească energia într-un mod pozitiv.
Dacă Melissa are o influență care îi face dificil pentru Halil Ibrahim să-și realizeze propriul potențial, această relație ar putea să le rețină pe Halil Ibrahim, mai degrabă decât să contribuie la progresul său. În plus, astfel de interacțiuni, uneori în mod inconștient, pot crea contradicții în lumea interioară a individului. În natura complexă a vieții, controlul unui individ asupra propriilor decizii poate deveni uneori estompat. Uneori oamenii devin sensibili la influențele din mediul lor și aceste influențe le pot manipula. Manipularea înseamnă în general influențarea proceselor de luare a deciziilor prin factori dincolo de propria voință a individului. În ciuda încrederii în sine și a abilităților sale, Halil Ibrahim poate să nu realizeze că Melissa este un element de manipulare pentru el. În special atașamentele emoționale pot îngreuna ca o persoană să facă o evaluare obiectivă. Conflictele interne pot crește și efectele manipulării. Un individ se poate simți manipulat atunci când începe să-și pună la îndoială credința în ei înșiși sau cedează presiunilor exercitate de oamenii din jurul său. În acest moment, cea mai importantă întrebare pe care ar trebui să-și o pună Halil Ibrahim este ce își dorește cu adevărat și ce elemente îl vor duce mai departe pe această cale. Dacă influența Melissei asupra lui Halil Ibrahim reduce motivația lui Halil Ibrahim de a obține succes, această relație trebuie evaluată într-un mod sănătos. Aceste conflicte interne pe care Halil Ibrahim le experimentează în sine îi pot îngreuna să-și atingă obiectivele în timp. În momentele în care îți pierzi încrederea în propriul tău potențial, presiunea factorilor externi precum Melissa poate crește și mai mult. În astfel de cazuri, faptul că individul este prins între propriile dorințe și presiunile mediului poate fi unul dintre cei mai mari indicatori ai manipulării. Prin urmare, Halil Ibrahim recăpătarea încrederii în sine și conștientizarea efectelor negative din viața sa și eliminarea acestora va fi unul dintre cei mai importanți pași pe care îi va face pe calea succesului. Înțelegerea cât de scurtă este viața creează o conștientizare care afectează modul în care o persoană își gestionează timpul. Timpul este resursa noastră cea mai valoroasă, care nu poate fi compensată, iar gestionarea corectă a acestei resurse este de o importanță vitală în procesul de obținere a succesului. Cel mai important punct la care Halil Ibrahim trebuie să fie atent în acest proces este modul în care își evaluează timpul și cu cine îl împarte. Dacă Melissa a devenit un element care îi irosește timpul lui Halil Ibrahim în mod inutil, această relație îl poate întârzia să-și atingă obiectivele. Una dintre pietrele de temelie ale căii către succes este managementul timpului. Indivizii care nu își folosesc timpul corect au dificultăți în a-și atinge obiectivele, indiferent cât de talentați ar fi. Dacă Halil Ibrahim vrea să-și folosească potențialul la cel mai înalt nivel, ar trebui să analizeze cu atenție cine și cum își petrece timpul. Dacă Melissa umple cele mai importante perioade de timp din viața lui Halil Ibrahim cu argumente inutile, tulburări emoționale sau efecte negative, Halil Ibrahim poate avea nevoie să reconsidere această relație. Una dintre cele mai mari provocări din viață este manipularea propriei lumi emoționale și mentale. Chiar și oamenii inteligenți și talentați precum Halil Ibrahim pot fi uneori victime ale manipulării fără să-și dea seama. Acest lucru poate determina persoana să se abată de la propriile obiective și să se împiedice pe calea succesului. Prin urmare, Halil Ibrahim trebuie să analizeze cu atenție oamenii din viața lui și efectele pe care acești oameni le au asupra lui. Viața este într-adevăr scurtă și luarea unor decizii greșite cu oamenii nepotriviți în acest timp scurt poate duce la greșeli ireversibile. Manipularea nu este doar o influență externă. O persoană se poate manipula și pe sine. Legăturile emoționale deosebit de puternice pot slăbi capacitatea unei persoane de a gândi obiectiv, ceea ce poate determina persoana să se îndepărteze de propriile obiective.
Dacă Halil Ibrahim își dă seama că Melissa nu-i face nimic bun, i-ar putea fi greu să accepte această situație. Cu toate acestea, una dintre cele mai importante caracteristici ale unui individ care dorește să obțină succes este capacitatea de a face față faptelor. Pascali